A povestit Ava Daniel Faranitul că a zis părintele nostru Ava Arsenie pentru un schitiot că era cu mare cu faptele, dar prost la credință și greșea pentru prostimea lui și zicea că nu este cu adevărat trupul lui Hristos pâinea pe care o luăm, ci închipuire. Și-a auzit doi bătrâni că zisese acest cuvânt și știindu-l că este mare la viață, au socotit că din nerăutate și prostime zice. Și-au venit la el și i-au zis lui, Avo, cuvânt de necrezut am auzit pentru oarecare, cum că zice că pâinea cu care ne împărtășim nu este cu adevărat trupul lui Hristos, ci este închipuire. Zisa bătrânul, eu sunt cel care am zis aceasta. Iar ei îl rugau zicând, nu ține așa Avo, ci precum a învățat biserica cea sobornicească, căci noi credem că pâinea aceasta este trupul lui Hristos cu adevărat și paharul este însuși sângele lui Hristos cu adevărat și nu e închipuire, ci precum într-un început țărâna luând din pământ a zidit omul după chipul său și nimeni nu poate zice că nu este chipa lui Dumnezeu, deși este neînțeles chipul, așa și pâinea pentru care a zis că trupul meu este, așa credem că este cu adevărat trupul lui Hristos. Iar bătrânul a zis, de nu mă voi încredința din lucru, nu am vestire în chip desăvârșit. Iar ei au răspuns, să ne rugăm lui Dumnezeu toată săptămâna pentru taina aceasta și credem că Dumnezeu ne va descoperi nouă. Iar bătrânul cu bucurie a primit cuvântul și se ruga lui Dumnezeu și el zicând, Doamne, Tu știi că nu din răutate sunt necredincios, ci ca să nu mă înșel într-o neștiință. Descoperă-mi, Doamne Iisuse Hristoase. Mergând încă și bătrânii la chiliile lor, se rugau lui Dumnezeu și ei zicând, Doamne Iisuse Hristoase, descoperă bătrânului taina aceasta, ca să creadă și să nu-și piardă osteneala sa. Și Dumnezeu a ascultat amândouă părțile. Și împlinindu-se săptămâna, au venit ei duminică la biserică și au stat împreună numai ei câte și trei pe o rogojină, iar în mijloc era bătrânul. Și li s-au deschis lor ochii cei înțelegători. Iar când s-a pus pâinea pe sfânta masă, se arăta numai la câte și trei ca un prunc și când întindea mâna preotul să frângă pâinea, iată îngerul Domnului s-a pogorât din cer, având cuțit și a jerfit pe prunc și a turnat sângele lui în pahar. Iar când a frânt preotul pâinea în bucăți mici, și îngerul tăia din prunc bucățelile mici. Și când s-a apropiat să ia din cele sfinte, i s-a dat bătrânului carne cu sânge și văzând s-a înfricoșat și a strigat zicând, Cred, Doamne, că pâinea este trupul tău și paharul este sângele tău. Și îndată s-a făcut carnea aceea din mâna lui pâine după taină și s-a împărtășit mulțumind lui Dumnezeu și i-au zis lui bătrânii, Dumnezeu știe firea omenească că nu poate să mănânce carne crudă și pentru aceasta a prefăcut trupul său în pâine și sângele său în vin, la cei ce primesc cu credință. Și-au mulțumit ei lui Dumnezeu pentru bătrânul că nu a lăsat să se piardă ostenelile lui și s-au dus câte și trei cu bucurie la cheliile lor.